Cufărul cu basme și povești. Descarcă desenul din descriere și colorează-ți povestea. Nu uita să te abonezi pentru noi aventuri. Sarea în bucate, de Petre Ispirescu. A fost odată ca niciodată, că de n-ar fi nu s-ar povesti. Undeva departe, peste mări și țări, peste păduri întinse și munți înalți, a fost odată un împărat. Acest împărat avea 3 fete. Rămânând văduv, toată dragostea lui el și-o aruncase asupra fetelor. Acestea, crescând și văzând sârguința ce punea părintele lor ca să le crească pe ele, să le învețe și să le păzească de orice răutăți și bântuieli, se sileau și ele din toată puterea lor ca să-l facă să uite mâhnirea ce-l cuprinsese pentru moartea mamei lor. Într-una din zile, ce-i vine împăratului că nu mă întreabă pe fata cea mare: "Fata mea, cum mă iubești tu pe mine?" "Cum să te iubesc, tată? Ia că eu te iubesc ca mierea," răspunse ea. După ce se gândi că ce lucru poate fi mai dulce pe lume. Atâta o tăie capul pe dânsa, atâta și vorbi. "Să-mi trăiești, fata mea, să-mi facă Dumnezeu parte de tine." Și întrebând pe fata cea mijlocie: "Dar tu cum mă iubești pe mine, fata mea?" "Ca zahărul, tată." Atâta o tăie și pe dânsa capul și atâta răspunse: "Să-ți dea Dumnezeu bine, fata mea, să mă bucur de tine." Pasămite, fetele acestea erau lingușitoare și știau să-și arate iubirea către părintele lor mult mai mult decât o aveau. Împăratul se bucură nespus când auzi de la fetele lui cele mai mari cât de mult îl iubesc. El socoti că altfel de iubire nu poate să fie mai dulce ca mierea și ca zahărul. Și uitându-se și la fata cea mică, ce stătea mai departe cu o sfială, o întrebă și pe dânsa: "Cum mă iubești tu, fata mea?" "Ca sarea în bucate, tată," răspunse și ea cu fața senină, zâmbind cu dragoste firească și lăsându-și ochii în jos, de rușine că vorbi și ea. Ea se rușină văzând că tatăl său o băgă și pe ea în seamă, că ea era cea mai mică. Când auziră surorile ei răspunsul ce dete ea tatălui lor, pufniră în râs și-și întoarseră fețele de către dânsa. Iar tatăl lor se încruntă și plin de supărare spuse: "Ia fă-te încoace, nesocotito, să ne înțelegem la cuvinte. N-auzi și tu pe fetele cele mai mari, pe surorile tale, cu ce fel de dragoste mă iubesc ele? Cum de nu te-ai luat după dânsele ca să-mi spui câtă dragoste dulce ai și tu către tatăl tău? Pentru asta oare mă trudesc eu ca să vă cresc și să vă dau învățătură, cum altele să nu fie în lume ca voi? Ia să te duci de la mine cu sarea ta cu tot." Când auzi fata cea mică a împăratului urgia tatălui său, intră în fundul pământului de mâhnire, căci se supărase tatăl ei și încumetându-se îi spuse: "Să mă ierți, tată, că eu n-am vrut să te supăr. Eu am socotit cu mintea mea că dragostea ce am către tine este, dacă nu mai presus decât a surorilor mele, dar nici mai prejos decât mierea și zahărul." "Auzi? O întrerupse taică-su și mai ai obraz să te atingi de surorile tale cele mai mari? Să te duci de la mine, fată nerușinată ce ești, să nu-ți mai auzi de nume." Îi închise gura și o lăsă plângând. Surorile vrut să o mângâie, dar cu niște cuvinte atingătoare care îi făceau mai mult rău decât bine. Fata cea mică a împăratului, dacă văzu că nici surorile nu o cruță, își puse nădejdea în Dumnezeu și se hotărâ să plece unde mila Domnului o va duce. Își luă deci din casa părintească un rând de haine proaste și vechi și pribegi din sat în sat până la curtea altui împărat. Ajungând acolo, stătu la poartă. Chelăreasa, adică cea care era stăpână peste toate pivnițele împăratului, o văzu și veni la dânsa să o întrebe ce vrea.
Ea răspunse că este o fată săracă și fără de părinți și ar vrea să se bage la stăpân dacă ar găsi vreun loc. Tocmai atunci ieșise ajutoarea chelăresei și ar fi voit să bage pe alta. Se uită la dânsa chelăreasa cu ochii pătrunzători și îi se păru a fi bună să o ia pe dânsa în slujbă. Fata de împărat mai fu întrebată ce simbrie cere, iar ea răspunse că nu cere nicio simbrie fără decât să slujească o bucată de vreme, iar dacă slujba ei va fi vrednică de vreo simbrie, să-i dea atât cât va face. Chelăreasa se bucură văzând-o că răspunde așa de cuminte și o luă să-i fie ajutoare. Îi spuse ce are să facă și îi dete pe mână un vraf de chei din mai multe ce avea. Fata era cu minte și deșteaptă. Ea a început să teretice prin cămară și prin dulapurile de la care avea cheile și să pună fiecare lucrușor la rânduiala lui. Și fiindcă îi prindea mâna la frământat sau la fiertul dulceților și la alte bunătăți de mâncare ce se aflau prin cămările împăraților, în grija ei fură lăsate toată bucătăria curții. Și cum oare n-ar fi știut să facă toate astea? Mă rog, fată de împărat nu era și nu se ivi nicio cârteală din partea nimănui, căci ea toate tainele le împărțea cu cumpănă și cu dreptate, de nu-i găsea nimeni niciun fel de cusur. Unde să stea ea la vorbă de șartă sau cu străinii care veneau să-și ia mâncarea sau lucrurile de prin pivniță? Unde să iasă din gura ei vreo vorbă fără cumpăt, ori să asculte de la cineva vreo asemenea vorbă că se rușina și găsea ea cuvinte destul de cuvincioase cu care să închiză și gura cea mai spartă. Ea nu sta la taifas cu slugile ori cu slujnicile curții, ci când își găsea câte nițică vreme de repaus, citea câte o carte. Toți cu totul aveau sfială de dânsa și nu-i găsea nimeni vreo faptă care să le dea dreptul de a-i atârna vreun ponos de coadă. Vestea despre vrednicia și smerenia ajutătoarei de chelărese ajunsese numai decât și la urechile împărătesei. Ea dorise o vază, iar dacă se înfățișă împărătesei, fata de împărat știu să se arate și să vorbească din inimă curată, fără prefăcătorie și fără multă îndrăzneală. Împărăteasa prinse-a o îndrăgie. Ea bănui că ajutoarea de chelăreasă nu poate să fie de neam prost. Și așa cum vă spusei, împărăteasa luă pe fată, adică pe fiica împăratului, care acum era ajutoarea chelăresei, pe lângă dânsa. Unde se ducea împărăteasa, mergea și ea. Când se punea împărăteasa la lucru, lucra și ea. Apoi, lucru ce ieșea din mâna ei era mărgăritar, nu altceva. Din toate cuvintele cele înțelepte ce ieșeau din gura ei, plăcu împărătesei mai mult decât orice. Ce să întinde în vorbă multă? Ajunsese să fie nedespărțită de împărăteasă. O iubea împărăteasa ca pe copilul ei. Se mira și împăratul de atâta alipire a împărătesei către această fată. Acest împărat avea un fecior care era singur la părinți. Tatăsu și mumă-sa se uitau la dânsul ca la soare. Îl pierdeau de drag ce era. Mergând împăratul la război, îl luă și pe fiul său cu dânsul ca să se deprindă cu ale războaielor. Acolo nu știu cum făcu, nu știu cum se drese, că numai ce l-a dus era acasă rănit. Să fi văzut pe măsa jăliri și plânsete, nopțile le făcea privindu-l la boală, iar dacă o ajunse oboseala de nu mai putea sta în picioare, împărăteasa puse pe fata ei din casă ca pe un om de credință să îngrijească de dânsul și apoi când una când alta erau nelipsite de la patul rănitului. Cuvintele cele blânde și înțelepte ale fetei, mângâierile ei cele dulci și neprefăcute, smerenia ei deșteptară în inima bolnavului o simțire ce nu avusese până atunci, iar mai mult decât toate, cum știa ea să umble de binișor când îi primenea rănile, făcu pe fiul de împărat să o iubească ca pe o soră, căci parcă îi alina durerile când punea ea mâna pe rănile lui. Într-o după-amiază, după ce se făcuse mai bine, când sta de vorbă cu maică-sa, el îi spuse: „Știi ce, mamă? Mie-mi vine să mă însor." „Bine, măicuță, bine. Mai bine de tânăr decât să intri în valurile lumii. Să-ți caute maica o fată bună de împărat și de neam?" „Nu, mamă. Ea e găsită." „Păi și cine este?" „O știu eu." „Hai, spune-mi cine este." „Să nu te super, mamă, dacă ți-o-i spune. Mie mi-a rămas inima la fata dumitale din casă. O iubesc, mamă. O iubesc ca pe sufletul meu. Din câte fete de împărat și de domne am văzut,
niciuna nu mi-a plăcut ca dânsa. Ea mi-a furat inima. Se împotrivi împărăteasa oarecum, dar nu fu cu putință să întoarcă pornirea fiului ei de la această însurătoare. Dacă văzu că altfel nu se poate și că fata ce și alesese fiul ei să o ia de nevastă este cu minte, blândă, cu bună judecată și mai presus de toate este și smerită, cinstită și vrednică, până la urmă acceptă și dânsa. Rămase acum să înduplece și împăratul pe tatăl băiatului ca să primească și dânsul alegerea fiului lor. Pentru acesta nu fu mare greutate, căci atât muma cât și fiul căzură cu rugăminți și lăudară pe fată cum știură ei mai bine. Logodiră deci împăratul și împărăteasa pe fiul lor cu fata din casa împărătesei și hotărâră și nunta. Când începură a face invitațiile la nuntă, logodnica fiului de împărat se rugă cu cerul, cu pământul ca la nuntă să poftească și pe împăratul cu tare. Pe tatăl ei, adică. Se feri însă a spune cuiva că este fata acelui împărat. Socrii primiră să-i facă voia și poftiră la nuntă și pe acel împărat. În ziua cununiilor veniră la nuntă toți musafiri. Se începură veseliile și ținură toată ziua, ca la împărați de, ce să zici. Seara se întinse o masă de-alea împărătești, cu fel de mâncăruri, de băuturi, de plăcinte și de alte bunătăți, de să-ți lingi degetele când le vei mânca. Mireasa poruncise bucătarilor ce bucate să gătească. Ea însă, cu mâna ei, găti deoparte toate acele feluri de mâncare numai bune pentru un singur musafir. Apoi dete poruncă unei sluji credincioase ca să bage bine de seamă, ca, aducând bucatele gătite de dânsa la masă, să puie dinaintea împăratului poftit după rugăciunea ei. Dar să îngrijească să nu le pune dinaintea altcuiva, că e primejdie de moarte. Sluga cea credincioasă făcu întocmai cum i se poruncise. După ce s-așezară toți invitații la masă, începură a mânca și a se veseli cât nu se poate. Împăratul cel poftit de mireasă, adică tatăl miresei, mânca și nu prea. Încă de când venise, el se tot uita la mireasă și parcă-i zicea inima ceva, dar nu-i venea să creează ochilor. Pasămite el își asemăna copila și, neputându-și da seama de cum ajunsese ea să se mărite după un fecior de împărat, nu cuteză să zică nimănui nimic. Vezi că trudele și necazurile ce suferise biata fată o schimbaseră de cum o știa taică-su. Și îndemnându-se de pofta cu care mâncau mesenii, ar fi voit și dânsul să mănânce și să se veselească. Dar după ce gustă o dată sau de două ori din bucate, se opri. Sluga care îi aducea bucatele le ridica întregi, aproape neatinse. Se mira împăratul cum de toți mesenii mănâncă cu pofte niște bucate care pentru dânsul n-aveau niciun fel de gust. Se încumetă și întrebă pe vecinul din dreapta. Acesta îi răspunse că astfel de bucate bune n-a mâncat de nu mai știe de când. Gustă și împăratul din talerul vecinului și văzu că bucatele sunt bune. La fel făcu și cu vecinul din stânga. Îi lăsă gura apă după bucatele cele bune gustate de la vecini. Foamea îi dădea zor să mănânce și el, dar cine putea să mănânce bucatele care îi se aduceau lui? Rabdă ce rabdă, de rușine lua el câteodată și din bucatele ce îi se aduceau în față ca să nu se facă de râs între meseni. Dar doar un pic. În cele din urmă nu se mai putea opri și, ridicându-se în sus, spuse cu glas tare: "Bine, împărate, m-ai chemat la nunta fiului tău ca să-ți bagi joc de mine? Vai de mine, măria ta! Pe cum se poate să-ți treacă prin gând una ca asta? După cum se vede, toată adunarea te cinstesc și pe dumneata ca pe toți ceilalți împărați, fără niciun fel de deosebire. Ba să mă ierți, împărate! Bucatele tuturor mesenilor sunt bune de mâncat, numai ale mele nu." Se făcu foc de supărare împăratul socru și porunci ca numai decât să vină bucătarii și să dea explicații de ceea ce au făcut, iar vinovații să fie omorâți. Știți ce era? Vă spun eu. Mireasa gătise toate bucatele pentru tatăl ei fără sare, dar a pus din belșug doar miere și zahăr. Chiar solnița dinaintea lui era plină cu zahăr pisat și degeaba lua bietul împărat cu cuțitul din solniță. El credea că este sare și punea în bucate, iar ele, în loc să se facă mai bune de mâncat, se făceau și mai dulci. Atunci
Se ridică mireasa în sus și spuse împăratului socru: Eu am gătit bucatele pentru împăratul care s-a supărat și iată pentru ce am făcut-o. Acest împărat este tatăl meu. Noi eram 3 surori în casa părintească. Tata ne-a întrebat într-o zi cum îl iubim noi. Surorile mele cele mai mari, una i-a spus că îl iubește ca mierea, iar cealaltă ca zahărul. Eu i-am spus că îl iubesc ca sarea în bucate. Așa am socotit eu că nu se poate mai multă iubire decât aceasta. Tata s-a supărat pe mine și m-a gonit din casă. Dumnezeu nu m-a lăsat să pierd și prin muncă, cinste și hărnicie am ajuns unde mă vedeți. Acum am vrut să dovedesc tatei că fără de miere și fără de zahăr omul poate trăi, dar fără sare nu. Și de asta i-am gătit special bucatele fără sare. Judecați dumneavoastră cu minte împărătească cine a avut dreptate. Toți mesenii, într-o glăsuire, găsiră cu cale că pe nedrept a fost fata gonită din casa părintească. Atunci tatăl fetei mărturisi că n-a știut să prețuiască duhul fetei sale și i-a cerut iertăciune. Fata și ea i-a sărutat mâna și i-a cerut și dânsa iertăciune dacă fapta ei l-a supărat. Și se puseră apoi pe o veselie și pe o petrecere de se duse vestea în lume. Tatăl fetei se veselea, nu se veselea, dar socrul știu că se veselea și se mândrea că a dobândit-o așa noră și de viță bună, iar pe deasupra mai este și înțeleaptă și harnică. Eram și eu la nuntă, împreună cu cheleșul acela care se tupilează printre dumneavoastră cinstiți boieri. Multe ciolane, Doamne, mai căzură de la acea masă și care cum cădea tot în capul chelului le da. Și încălecai pe oșa și vă spusei dumneavoastră așa. Și încălecai pe o lingură scurtă, să trăiască cine ascultă. Și mai încălecai pe un fus, să trăiască cine a spus. Ați ascultat Sarea în bucate de Petre Ispirescu.